Îngerul a strigat cele pline de dar, curată Fecioară, bucură-te, și iară zic bucură-te, că Fiul tău a înviat a treia zi din mormânt. Luminează-te, luminează-te, noule Ierusalime, că slava Domnului peste tine a răsărit. Saltă acum și te bucură, Sioane, iar tu, curată născătoare de Dumnezeu, veselește-te într-o învierea celui născut al tău. Decât toate făpturile mai presus și mai prea curată, decât toate cerurile, primind întru tine dumnezeiasca văpaie, să lași dumnezeirii Fecioară de-ai arătat, Maica Împăratului prea înalt, curată Fecioară, copășești cu adevărat, întreaga zidire de aceea pe tine, te lăudăm cu toții, împărăteasă a tuturor. Vezi-mi neputința, stăpâna mea, vezi-mi întristarea, împărăteasă a tuturor. Vezi-mi prea curată a inimii durere și-mi iartă ca o bună, fără de legile. Mintea luminează-mi cu harul tău, născătoarea luminii, rog-mă ție nevrednicul, până să mă ajungă cumplitul ceas al morții și într-o lumină tu rânduiește-mă. Cu toate oștirile îngerești, cu Botezătorul, cu apostolii lui Hristos și cu tot soborul de Sfinți Fecioară Maică, roagă-te de-a pururi cu toți să ne mântuim. Să lăudăm, bine să cuvântăm și să ne închinăm Domnului cântându-i și prea înălțându-L într-o toți vecii. Această vestită și sfântă zi, una sâmbetelor, împărăteasă și Doamnă, al praznicilor praznic și sărbătoare
îndemnat pe episcopul Pavonie, a o întâmpina și a binecuvântat cu cea mulțumit cu mulțimea poporului, care păsând mâinile tale, a cântat lui Dumnezeu. Aleluia! Aleluia, aleluia, Maica lui Dumnezeu, sufletul celor care au dorință mântuirii, aducând stăruitoare pocăință de păcatele lor, îți cântau ție așa: bucur-te ce cercuri ori promite, ceea ce a înviat pe Sfântul Simeon pe rugăciunile starețului, bucur-te că prin acestea ai arătat din nou oamenilor puterea minunilor tale în vechime, bucur-te că vindecările de la Sfânta ta icoană se mulțesc prietenul decât aceste daruri, îmbogățește duhovnicește pe cei ce se roagă ție, bucur-te că-și cu tine se laudă toate neamul pământului și a Moldovei cotitoare. Bucură-te cea plină de rană scătoare de Dumnezeu Fecioară, laudă pe pământului și a Moldovei cotitoare. Hristos, pruduiește minunile tale născătoare Dumnezeu, ți-i în sărăcii și în boli, drept ce te mărim cu glasul de cântări duhovnicești, cântându-i Fiului Tău și Dumnezeului nostru. Aleluia! Aleluia, aleluia, aleluia. Dumnezeiască, pruncă Fecioară, răsărita e revărsare de lumină, astoare Dumnezeu, să îmbrațe-mă de Tău prunc Iisus Hristos, înconjurat de cetele puterilor îngerești, precum te vedem zdrăvită în icoană, numită rug Dumnezeiesc, a lui Moise, prin care dorește credincioșilor, dar plină de îndurări, izbăvind de postă presmite, vindecând pe cei bolnavi, mângâind pe cei scârbiți, primăsând tuturor cele bune și folositoare de suflet, pentru a-ți cânta cu glasul în cetate unele ca acestea. Bucură-te că de tine se bucură de un păcător suborul îngerești și ne-a promis, bucură-te că slavă ta este mai presus decât laudele îngerești pământești, bucură-te că din înălțimea cerului cu dragoste de mamă priveghezi peste întreaga lume, bucură-te cea care îndustulezi pe sărmanii pământului, cu binefacere tale, bucură-te cea care întrești cu vederea de mine în nenumăratele tale binefaceri, pe cei disprețuiți și abandonați, bucură-te ceea ce în bunătate inimii tale scos din groapă pe pe cei dezvăzduiesc, bucură-te ceea ce ești vas de albastră, purtând vindecare de orice neputință, bucură-te ceea ce ești purtătoare de mir, bine mirosător al lui Hristos, un punct de bună mireasmă, minele căzută, bucură-te ceea ce dezlegi legăturile păcatelor celor se pocăiesc, bucură-te ceea ce zdrobești capcana patimilor, celor ce se nevoiesc în curățenie, bucură-te ceea ce ești bucurie lină pentru tinerile mame, ce-și alăptează pruncii, bucură-te cea plină de dar născătoare de Dumnezeu Fecioare, laudă de Băvăsul și a Moldovei ocrotitoare. Bucură-te cea plină de dar născătoare de Dumnezeu Fecioare, laudă pentru ca noi să legăm puterea lui Dumnezeu să disprețuim deșertăciunile și să sporim cele dumnezeiești pentru tărirea sufletelor noastre, cântând neîncetat cu Dumnezeu. Aleluia! Aleluia, aleluia, aleluia. Răzbirea cu pământului, atunci când întâlnia, venind, au scos de dăușă Sfânta Icoana Maicii Domnului, care de 3 ori a trecut prin foc, dar de fiecare dată au găsit-o neatinsă și neșelă pe credincioși la rugăciune și în Sfântul Tău lăcat. Bucură-te că pe cei necredincioși îi vei să se închide sfințenii de aici. Bucură-te ce este cu rugăm bucuria lăudată de cei drepti, jururi și cusmoși. Bucură-te că la tine mântuiesc cu căință Fecioare, laudă pe Băvăsul și a Moldovei ocrotitoare. Voim Domnul cel îndeosebit de Domnul și a Dușului să arate
Боге просиявший, святых князей предков наших, вера вечна, вера славна, наша вера православна. Вера простых, вера знатных, вера наша благодатна, вера вечна, вера славна, наша вера православна. Вера вечна, вера славна, наша вера православна. В ней душа стремится к свету, лучше этой веры нету. Веры вечной, веры славной, нашей веры православной. Веры вечной, веры славной, нашей веры православной. Народ русский просветила, Святой Русью окрестила. Вера вечна, вера славна, наша вера православна. Вера вечна, вера славна, наша вера православна. Вера истинная вечна, наша вера бесконечна. Есть и будет вера славна, наша вера православна. Есть и будет вера славна, наша вера православна. Вера вечна, вера славна, наша вера православна. Вера вечна, вера славна, наша вера православна.
Χριστός ανέστη εκ νεκρών, θανάτων πατήσας και της εν της μνήμασι ζωήν χαρισάμενος. Χριστός ανέστη εκ νεκρών, θανάτων πατήσας και της εν της μνήμασι ζωήν χαρισάμενος. Χριστός ανέστη εκ νεκρών, θανάτων πατήσας και της εν της μνήμασι ζωήν χαρισάμενος. Χριστός ανέστη της εν της μνήμασι ζωήν χαρισάμενος. Χριστός ανέστη εκ νεκρών, θανάτων πατήσας και της εν της μνήμασι ζωήν χαρισάμενος. Χριστός ανέστη εκ νεκρών, θανάτων πατήσας και της εν της μνήμασι ζωήν